Dragilor, noi tocmai țineam caza la hotel pentru că în seara aceasta ne vom petrece de Revelion, așa că haideți să vedeți ce cameră drăguț avem. Să vedem dacă ne deschide cineva. Am rămas încuiați afară. Primiți în cameră? Ia să vedem. Emi aici a adus bagajele, ia uitați-vă, dacă vă arăt dulapul deja e plin de ținute, rochițe. A, nu chiar, că acum le despachetez, nu? Aici Luiza face dansuri, ăsta-i patul meu. Aici cine-i? Cine-i? Ia uitați-l pe patron. Adă ceva de la recepție. Ce vrei să-ți aduc? O șampanie. Deja s-o dat la fructe, fiți atenți. Stai că imediat mergem la masă să vezi câtă mâncare o să fie acolo. Uite, ce e aici? Sunt acolo băuturi. Da. Nu, lasă-l, că după... Rece. Bei la noapte, Liule. Să reziști. Începem să ne pregătim pentru că deja e trecut de ora 5 și la 8 trebuie să fim la restaurant. Ia uitați patul, Luize. Da, tu nu ești cu noi. Am început să mă pregătesc și prima dată mă machez, bineînțeles, în pat, pentru că celelalte două fete deja au ocupat baia de cel puțin o oră și ceva, se tot machează și își fac părul, așa că am rămas pe din afară și ce să mai zic, asta este, mă machez și în pat. Și eu mă piși pe mine. Vrei să las? Deci, serios, o să tai la montaj. Așa te las pe YouTube, să te faci de tăta minunea. Așa, să zici ce prinde. Deci, eu ți-am zis că tu ajungi la baia care e la intrarea hotelului pe hol. Acolo cred că te pregătești tu. Revin după ce mă machez, că n-are rost. Dacă el e aici în preajmă, numai prostii vorbește și înserică tot video, vă pup. În continuare ne pregătim și nu vrei să știți cât de bine doarme Liu. Mai puțin de oră trebuie să fim la restaurant. Dar îl pozez și îl filmez. Pentru că și el, acum o zi sau două, cel puțin, a pus pe Facebook o poză în care eu dormeam. Așa că acum trebuie să-mi iau revanșă și eu și îl filmez, nu mă interesează. Așa că da, noi ne pregătim, am un pic și termin și eu machiajul și după îmi fac părul rapid, pun accesoriile să mă îmbrac, nu mă duc așa. Mai avem multe. Uitați-vă cât de frumos a aranjat aici tăticul meu. Mamă, tare elegant și stă foarte bine așa în roz. Ce ziceți, vă place? Ce frumos sunteți. Și eu sunt gata. Cum mi-am luat blănița pe mine și urmează să plecăm la restaurant. Haideți, fetelor, sunteți gata? Sortat, da? Ce cântat, Iliu? Hai, Luiza. Trebuie să plecăm. Că începe petrecerea. Dragilor, eu sunt gata de Revelion. Aceasta este ținuta mea, o să vă arăt puțin mai târziu și rochița. Așa că haideți să mergem rapid, că este puțin friguț. Traversăm pentru că fix peste drum de hotel unde suntem noi cazați este restaurantul. Încă o dată vă mulțumesc din suflet pentru că ați ales să petreceți calitativ și aș dori... Hai mândră că ne joacă bine, hai bă, învață și pe mine. Hai mândră că ne joacă, eu strângă și jocul meu, strângă și jocul meu. Da, hai la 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 la. Lasă așa cu majorul mai strână. La mulți ani! La mulți ani, dragilor! Doamne ajută un an nou mai bun! Hei! Și născut în iunie, Sonia! Hai sus, hai
mai sus. Cine născut în iulie, hai sus, hai sus, hai sus. Să ia paharul până la foc, să trăiască nesfânt de mult, mai mult, subit, frumos. Să fortună, hai! Prin ploaie sau fortună. Bravo, vine așa. Se neacă anii peste noi, dar să rămânem amândoi. Le vom iubi, ne vom iubi, ne vom iubi.